Nu cred că a trecut niciunul dintre dumneavoastră prin școală fără să afle că turcii, adică otomanii, luau copii de la români și asta pare în mod sistematic. Acești copii alimentau contingentele de inițieri, cele mai de elită trupe otomane care întrețineau eforturile sultanilor de înrobire a popoarelor vecine. Chestiunea pare clară și bătută în cuie. Mulți credem orbește și mai rău, dacă se găsește freunul să spună altfel, îl înfierăm cu cea mai aprigă mânie proletară. Dar oare izvoarele istorice din acea vreme ce spun, dincolo de convingeri personale, credințe ori ideologii politice? Din ce am produs până acum, acest episod necesită cea mai multă atenție. Aveți deci răbdare cu mine până la capăt și vedeți ce spun izvoarele. Aici nu spunem povești, ci ne bazăm pe texte istorice pe care vi le punem pe masă în mod transparent. Vă salut! Numele meu este Adrian Gheorghe, sunt doctor în osmanistică al Universității din München și fac parte din echipa științifică internațională Corpus Draculianum. Înainte de a începe, aruncați o privire pe pagina de Facebook a primului nostru sponsor, Andrei GPL, poate cea mai indicată adresă pentru convertirea înalt profesională a motorului mașinii dumneavoastră. Urmați exemplul patronului acestei firme, pasionat inimos de istorie, și sprijiniți acest proiect științific așa cum puteți. Singurul izvor medieval contemporan care afirmă direct că otomanii luau copii de la români este cronicarul bizantin Ducas, care nu-și ascunde deloc ura pentru cei care i-au sclavizat poporul, adică pentru otomani. În realitate, Ducas narează doar un eveniment singular și nu spune nicăieri în cronica sa că acesta era un obicei bine stabilit și că otomanii cereau mereu copii de la munteni, moldoveni ori transilvaneni. Cu prilejul chemării sale la poartă în 1462, cronicarul afirmă că sultanul i-ar fi cerut lui Vlad Țepeș, pe lângă tributul țării în valoare de 10.000 de galbeni, și 500 de băieți frumoși. Dacă nu cumva Ducas pur și simplu și-a dat cu părerea, punând pe seama valahilor obiceiuri familiale lui, adică faptul că otomanii chiar luau regulat copii de la greci, atunci putem accepta doar că, din diverse motive, sultanul a cerut lui Vlad acești copii în mod excepțional. Ducas pare a fi întărit de Giovanni Maria Angiolello, un fost secretar al sultanului Mehmed al II-lea, a cărui istorie în forma inițială a fost pierdută, dar a supraviețuit într-o formă prelucrată mai târzie. Pasajul cu pricina este foarte confuz și poate sugera în mod eronat că sultanul ar fi cerut de fapt lui Țepeș să-și trimită fiii ca gaji la poartă, așa cum o făcuse mai înainte și tatăl său, Vlad Dracul. Mai departe, Țepeș însuși îi oferă sultanului, iarăși eronat, mulți băieți și cai. În fine, ultimul izvor, cel mai puțin de încredere din cauza celor numai puțin de 12 erori grave în pasajul despre Vlad Țepeș, este istoria anonimă italiană de la începutul secolului XVI, intitulată La progenia de la Casa de Octomani. Aceasta povestește cam același lucru ca și Angiolello, cu diferența că indică numărul băieților ceruți de sultan, anume 50. Se ridică deci întrebarea: dacă Angiolello a fost secretarul sultanului însuși, de ce a relatat cu atâtea greșeli despre Țepeș? Și dacă Angiolello și progenia transmit atâtea greșeli, să-i credem și în chestiunea cu copiii? Sau tindeți să dați crezare astăzi jurnaliștilor cunoscuți că livrează regulat știri false? Cam astea au fost toate izvoarele. Mai multe nu mai avem. Nu există absolut niciun document de cancelare valah, ori moldovenesc și nici măcar vreo cronică, ori însemnare din țările române care să-l confirme pe Ducas și pe ceilalți doi autori. Nici măcar Vlad Țepeș, în scrisoarea sa de pe 11 februarie 1462, în care relatează detaliat cererile otomanilor, nu menționează că aceștia ar fi cerut și copii, deși ar fi avut tot interesul să se bată de ceasul morții
în fața destinatarului acestei scrisori, seniorul său, Matia Corvin. Dacă otomanii ar fi obligat locuitorii acestor țări să trimită regulat copii la poartă, românii nu ar fi fost la fel de șocați ca cei care știm sigur că plăteau această dare? Ce motive ar fi avut românii să țină omerta și să nu lase nici măcar o mărturie în zeci de mii de documente și zeci de letopisețe păstrate până astăzi? Doreau cumva românii, ca victime ce erau, să-i apere pe otomani? Le era frică de ei să scrie ceva? Și dacă le era frică celorlalte popoare care au plătit această dare, de ce nu le-a fost frică să lase o mulțime de mărturii despre suferințele lor? Nici măcar sârbul Constantin Mihailovici din Ostrovița, care după ce a activat în cazarma inicierilor, unii zic că el însuși ar fi fost inicier și a participat la campania otomană împotriva lui Țepeș în 1462, a reușit să scape la creștini. Nu menționează vreun inicier de origine valahă. Situația devine și mai suspectă, fiindcă și otomanii tac mâlc, absolută tăcere ca în cazul românilor. De ce? Le era rușine că în secolele 20 și 21 vor fi criticați internațional? Și de ce doar în cazul românilor? Că în cazul altor popoare nu au nicio problemă să se laude enfatic cu sclavizarea acestora și ridicarea de copii. Și dacă cumva luau copiii în ascuns, unde sunt registrele ori ordinele sultanale din arhivele secrete otomane care să susțină asemenea speculații? De ce această tăcere deplină a surselor românești și otomane? Dumneavoastră ce credeți? Încidem o discuție mai jos? Ca să înțelegem mai bine ce ar fi putut pretinde otomanii de la români, explic pe scurt aici, anume ceea ce se numește popular darea sângelui sau defșirme în otomană. Înainte de toate, trebuie să știți că repet răspicat, întregul aparat administrativ otoman, inclusiv trupele de curte, erau compuse din sclavi creștini, care după convertire, triaj și lungul proces de educare și antrenare erau eliberați. Recruții, prea puțină dotație intelectual, ajungeau în cele din urmă în cele 4 regimente ogeac de poartă, capăculu în otomană, între care și celebrii ienicieri. Deci, ca să ajungi ienicier, nu-ți trebuia creier, ci mușchi. Acest sistem a fost introdus sub al 3-lea conducător otoman, Murad I, 1362-89. La început, recruții erau luați dintre prizonieri de război, captivi prinși cu arcanul în campaniile de pradă, ori pur și simplu cumpărați pe piețele de sclavi. Important era să fie cât mai tineri și întregi la trup. Mai târziu, în timpul lui Murad al II-lea, 1421-51, acest sistem s-a instituționalizat și regulat. În vremea lui Vlad Țepeș, comisii formate din cadiul, adică judecătorul local, spahiul local și scribi, lua la rând fiecare sat și oraș din imperiu pentru a ridica feciori de până la 12 ani. Mai târziu, în secolul XVII, limita de vârstă a continuat să crească, încetând practic să se mai numească limită. În regiuni precum Bosnia și Albania, locuitorii se îngrămădeau să mituiască oficialitățile ca să le ia copiii în speranța că se vor căpătui atunci când aceștia vor ajunge cât mai sus în aparatul de stat otoman. La început, doar familiile cu minim 3 feciori erau supuse acestei dări și niciodată în mod repetat. Totul era consemnat în registre, iar tinerii recruți erau centralizați, apoi răspândiți în provincii pentru a fi înmuiați cu munci grele, apoi convertiți și introduși în sistemul de educare otoman care presupunea învățarea Coranului, a scrisului și cititului. Vedeți dumneavoastră, toți membrii aparatului administrativ și militar otoman stăpâneau limba, cititul și scrisul în limba otomană. Ceva asemănător cu situația din Imperiul Roman. Copiii erau ridicați doar de la familii din teritorii aflate sub administrația directă otomană, în special de la greci, albanezi și populații slave. Și tocmai aici intervine marea surpriză. Doar 3 etnii au fost excluse sistematic în toată istoria otomană. Evreii, Yahud, țiganii, Cengene și vlahii sudunăreni,
eflac în otomană. În special acești vlahi sudunăreni aveau dreptul să se autoguverneze după legea cutuma lor vlahă, adeti eflac în otomană. Aveau propriile căpetenii locale, cneaz și legator, cărora le plăteau impozite și amenziile sub un anumit barem. Vlahii erau consemnați chiar în registre otomane speciale, la fel și trupele paramilitare voinuc, da, voinici, cuvânt slav pentru războinici, formate în larga lor majoritate din vlahi. Despre ei puteți citi mai multe în lucrările regretatului Nicoară Belticianu, titluri în descriere mai jos. Deci, dacă vlahii sudunăreni erau cu totul exceptați, ce motive avem să credem că rudele lor nord-dunărene ar fi avut un statut diametral opus? Asta cu atât mai mult cu cât nu s-au aflat niciodată sub administrație directă otomană, cu câteva excepții, anume cazalele de pe Dunăre, precum Turnu și Giurgiu. Dar nici măcar în privința acestor cazale nu avem documente care să probeze recrutări sistematice ori cel puțin episodice. În concluzie, dacă otomanii au luat vreodată copii de la români, atunci cu maximă siguranță nu au făcut-o în mod sistematic, ci cel mult episodic și încălcându-și propriile cutume. Acest video poate suna a ceea ce se numește astăzi demitizare, fiind tare la modă prin unele cercuri. Noi numim acest demers mai degrabă corecție, adică un proces obișnuit de revizuire a unor cunoștințe specifice, revizuire rezultată în urma progresului științific, fiindcă știința nu stă pe loc. Noi, istoricii, ne îmbunătățim pe măsură ce aflăm lucruri noi și descoperim lucruri noi. Și noi, ca și dumneavoastră, învățăm în continuu. Prin urmare, trebuie să ne corectăm propriile greșeli sau pe cele ale istoricilor dinaintea noastră. Rețeta pentru repararea unor analize greșite este o contextualizare autentică și substanțială. Istoricul priceput nu își pierde timpul cu polemici inutile, ci se străduiește, în măsura posibilităților sale, să ofere contribuții constructive pe baza materialului de care dispune. Și să fiți siguri că am destule motive ca, așa cum Maria sa obișnuia să-și încheie scrisorile slavone, să vă pot ura și eu și Dumnezeu să vă veselească. La revedere!